Bun, deci salutare tuturor, sunt Radu și bine v-am găsit la un episod din Team Fortress. Și vreau să vă întreb episodul trecut că da, normal, îmi trebuie un program de filmare și nu știu de unde, adică nu știu ce program. Nu știu ce program, că na, eu filmez acum cu Bandicam și mă enervează că filmează decât 10 minute. Că nu l-am cumpărat, știți? Și nașpa așa. Și ce e acolo? Mă duc să sar pe toate alea. Da, mă, frate. Îți pierzi glanțele pe mine, frate. Nu o să mai aibă glanțe. Ha, bă! Na. Fani! Foc! N-aveam ce să fac. Dar și, dacă puteți să-mi spuneți și cum se fac setările la acel program respectiv. De exemplu, Fraps, Sabar, să fac setările, îmi filmează 20 de secunde și gata. Sina. Distrugem piatra cu pește. LOL. Bun. Opa. Normal. Da, și nu mi-a dat niciun item până acum. What the fuck, și mi-a dat ăla. Facem asta. Avem cel mai multe kill-uri din... Așa stau. Unde e orfanul ăla? Sunt cel mai bun prieten cu el. Mi-am găsit cel mai bun prieten. Acum, atunci când vrem să trag, a tras el. Mai bun ăsta royal. Am 11 și 8 ceasuri. Da, o să trebuiască să... Nu am ce să-i fac ăla. Nu, ce arăt. Unde-i bun ăsta să nu le trage? Mamă! Ce Dumnezeu e? Nu mai las. Mamă, royale. Orfan, nu. Să vedem ce mai faci. O să duc aici. Ba nu. A avut noroc. Îmi facem înapoi ăsta. E bună, dar n-a de orfan. Ăla, uite. Vreau să arunc cu peștele după ele. Nu pot.
Long. Fun. Bă, dar am dat... Nu trebuie să-l măr eu așa? E bun ăsta. Îl știu după... Maca că e muci, glumeam. O, mă, ucigașule! Ucigaș. O. Max Pred. Ma, păi gata. S-a terminat, nu se mai ridicat. Jumătate de negru. Ma, cum să n-a Naiba! Aveți noroc, îmi place melodia de stăi pe fundal. Mamă, Max Predator este bun. Oh, what's this? Ce-am dat-o băiatului? Ce s-a întâmplat cu tine, mă? Bă! Bă, unde ești, medicule? Bă, medic. Mă încurc în cuvinte! M-am murit, am murit. Uberul! N-am. Vlad Năstase, papanașii. Uite-l, bă, cum mi-a dat-o și el odată. Wow, am două cuceriri. Cuceriri. Acțiuni. Eu. Deci. Oh my god. What the fuck? What the fuck? N-aud nimic, n-aud nimic, n-aud nimic, n-aud nimic. Da. Ce copii. O, bă, orfanii.